Vă salut, bine v-am regăsit. În acest videoclip vreau să vă arăt un foarte bun îngrășământ natural care se poate folosi atât la roșii, castraveți, vinete, ardei, inclusiv la flori, cum ar fi mușcate. Eu l-am folosit și la căpșuni și am avut rezultate foarte bune. Este vorba de soluția pe bază de drojdie sau, cum spun unii, îngrășământul pe bază de drojdie. Metoda aceasta am testat-o de câțiva ani și am avut rezultate foarte bune. Metoda este testată cu mare succes în fiecare an de către toți cei care doresc să aibă tomate gustoase, fără a apela la îngrășămintele chimice. Avantajele soluției cu drojdie în grădină sunt rețeta rapidă de preparare, ingredientele ușor de găsit și aplicarea directă a fertilizantului natural prin udare. Fertilizarea cu drojdie sporesc activitatea microorganismelor din sol, activează prelucrarea substanțelor organice, eliminând fosfor și azot și stimulează rădăcinile plantelor. De asemenea, ajută la o dublare a fructelor. Efectele drojdiei asupra roșilor este vizibil la nivelul rădăcinilor și frunzelor, care se dezvoltă mult mai rapid și mai bine. Fertilizarea roșilor cu drojdie ajută plantele să tolereze mai ușor căldura sau alte condiții meteo deosebite. Acest îngrășământ se poate aplica de maxim 3 ori pe sezon, nu mai mult, deoarece poate îmbătrâni planta la un interval de 3-4 săptămâni între aplicări. Iar acum o să merg să vă arăt și cum prepar această soluție din drojdie proaspătă. Iar acum să vă arăt și cum se prepară acest îngrășământ pe bază de drojdie. Am în față un cub de 100 de grame de drojdie proaspătă. Bineînțeles, drojdia nu se folosește ca atare, prima dată trebuie să o activăm. Din acest motiv am pregătit un bol. O să pun drojdia în bol. Prima dată o rup. Pentru a se activa mai repede, se poate pune zahăr. Eu de data aceasta o să folosesc zahăr. O să pun o lingură de zahăr. Zahărul este opțional. Eu folosesc zahăr de data aceasta pentru ca drojdia să se activeze mult mai rapid. În această sticlă de 2 litri am pus apă călduță. Voi adăuga puțină apă. Iar acum urmează să activăm drojdia. O lingură se amestecă foarte bine. Până devine o pastă. Am amestecat foarte bine drojdia, așa arată acum, iar acum o voi lăsa pentru aproximativ jumătate de oră ca ea să se activeze. Au trecut 20 de minute de când drojdia a stat la activat. Așa trebuie să arate drojdia când e activată, să aibă aceste bule. Iar acum să vă arăt și cum prepar această soluție. Pentru această soluție voi avea nevoie de 2 litri de apă puțin călduță și de un pet. Am pregătit aici un pet, 2 litri de apă puțin călduță. Având cantitatea de 100 de grame de drojdie, voi folosi 2 litri de apă puțin călduță. Dacă puneam 50 de grame de drojdie proaspătă, aveam nevoie doar de 1 litru de apă
călduță. În acest pet voi face soluția. Voi pune apa. Iar pe urmă voi adăuga drojdia. Punem capacul și o agităm puțin. Iar cei 2 litri de soluție concentrată îi mai lăsăm pentru aproximativ jumătate de oră. Am lăsat soluția concentrată în pet pentru aproximativ jumătate de oră. Iar acum să vă arăt și cum se face diluția. În găleată am pregătit 5 litri de apă, de preferat ar fi să fie apă de ploaie, dar se poate folosi și apă stătută. Mi-am pregătit și un bol gradat. Diluția se face 1 litru de soluție concentrată în 5 litri de apă. Punem, cum am menționat, 1 litru de soluție. În 5 litri de apă. Se amestecă foarte bine. Iar cu acești 6 litri de soluție diluată se poate uda roșiile din grădină. Când au fruct, roșiile se udă cu o cantitate de 1 litru. În faza de plantat, de răsad, se udă cu jumătate de litru. Vreau să menționez faptul că soluția pe bază de drojdie se folosește de maxim 3 ori pe sezon, nu mai mult, deoarece poate îmbătrâni planta. Udarea se face dimineața de vreme sau seara după ce soarele apune. Eu o să merg să ud roșiile din grădină. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal și vă place ceea ce postez, nu uitați să vă abonați. Mă ajută un like, un comentariu dacă și dumneavoastră folosiți soluția pe bază de drojdie, dacă ați avut rezultate sau dacă folosiți alte îngrășăminte, bineînțeles naturale. Vă rog să lăsați în comentarii. Până data viitoare vă doresc o zi cât mai plăcută și roade bogate. La revedere!